ce îți taie respirația. Profunzime care îți dă fiori. Și o privire mai largă asupra lumii. Noul Sharp Aquos de 90 de inci. Ține-te bine! Nu este pentru cei slabi de inimă. Cele mai mari TV-uri LED din lume. De 60, 70, 80 și acum Aquos de 90 de inci. Sharp.